Adevărul dur pe care mulți evită să-l accepte este că dacă oamenii toxici sunt în viața ta, nu e vina lor. Este vina ta pentru că le-ai permis să-și facă loc acolo. Dar nu te judeca prea aspru. În schimb, privește această situație ca pe o oportunitate de a-ți regăsi controlul. Oamenii toxici nu apar din senin. Ei prosperă acolo unde limitele sunt slabe și unde reacțiile tale le oferă putere. Atunci când devii conștient de propriile reacții și începi să lucrezi la granițele tale, influența lor dispare. Realitatea este că nu poți controla comportamentul celorlalți, dar îți poți controla modul în care răspunzi. Nu mai încerca să-i repari sau să le câștigi aprobarea. Este timpul să preiei controlul asupra lucrurilor care depind de tine, granițele tale, valorile tale și respectul de sine. Așa cum Marcus Aurelius spunea, viața fiecărui om este colorată de nuanțele gândurilor sale. În acest video vei descoperi metode directe și practice pentru a-ți construi limite puternice și pentru a-i elimina pe cei care nu respectă liniștea și valorile tale. Rămâi până la final și vei înțelege un adevăr esențial. Decizia de a-ți apăra pacea și valorile este cea mai mare dovadă de putere pe care o poți oferi lumii și ție însuți. Așa cum spuneau stoicii, adevărata forță vine din interior. Abonează-te acum și hai să începem această transformare împreună. 1. Iartă, dar nu uita. Iertarea este una dintre cele mai greșit înțelese virtuți. Mulți cred că a ierta pe cineva înseamnă că ești slab, naiv sau dispus să treci peste durerea pe care acea persoană ți-a cauzat-o. Dar adevărata iertare nu are legătură cu asta. Nu înseamnă să scuzi comportamentul cuiva sau să-i primești înapoi cu brațele deschise. Este despre tine, despre a te elibera de povara resentimentelor și de a-ți regăsi liniștea interioară. Am învățat această lecție în cel mai dureros mod. Cu ani în urmă aveam un prieten apropiat. Eram convinși că prietenia noastră era de nezdruncinat. Într-o zi i-am împărtășit un secret profund, cu toată încrederea că va rămâne între noi. Dar, peste doar câteva zile, am descoperit că prietenul meu împărtășise acel secret, răstălmăcind povestea astfel încât să mă prezinte într-o lumină cât mai defavorabilă. M-a trădat, iar durerea a fost profundă. Eram furios, nu doar pe el, ci și pe mine însumi, pentru că avusesem încredere în cineva care nu o merita. Această furie m-a urmărit mult timp. De fiecare dată când îl vedeam sau îi auzeam numele, rana se redeschidea. Resentimentele m-au prins într-un ciclu nesfârșit, fără să-mi dau seama cât de mult mă afectau. Apoi, într-o zi, am citit un citat care m-a făcut să mă opresc. Resentimentul este ca și cum ai bea o travă și te-ai aștepta ca celălalt să moară. A fost ca o trezire. Mi-am dat seama că, în timp ce prietenul meu își vedea de viață, eu rămăsesem prizonierul furiei și durerii mele. Resentimentele nu-l pedepseau pe el, ci mă răneau pe mine. Am decis atunci să iert, dar nu în modul tradițional. Nu a fost despre reconciliere sau despre a-l primi din nou în viața mea. În schimb, l-am iertat în tăcere, în propria mea inimă. Am renunțat la furie, nu pentru el, ci pentru mine. Mi-am eliberat sufletul de greutatea resentimentelor și am început să-mi recâștig liniștea. Însă, și aici este partea importantă, nu am uitat. Trădarea lui m-a învățat o lecție valoroasă despre încredere și despre cât de atent trebuie să fiu cu cine aleg să împărtășesc cele mai vulnerabile părți din mine. Iertarea m-a eliberat de amărăciune, dar amintirea m-a protejat de a repeta aceeași greșeală. Așa cum spuneau stoicii, adevărata putere nu vine din ceea ce se întâmplă în jurul tău, ci din modul în care alegi să răspunzi. Epictet spunea: nu evenimentele ne tulbură,
ci judecățile noastre despre ele. Alegerea de a ierta nu este un semn de slăbiciune, ci o demonstrație a controlului asupra propriei vieți. Iertarea este un act de curaj. Renunțarea la furie atunci când ai impresia că ai dreptate să fii furios cere o forță interioară uriașă. Dar a uita înseamnă să ignori lecția. Marcus Aurelius spunea: fiecare zi oferă o lecție, a nu învăța din ea înseamnă a pierde șansa de a crește. Gândește-te la iertare ca la vindecarea unei cicatrici. Nu mai deschizi rana, dar nici nu ignori cicatricea. Ea nu reprezintă durerea, ci lecția. Este un semn al rezistenței tale, al faptului că ai supraviețuit și că ai învățat să fii mai puternic. Iertarea nu este pentru cei care te-au rănit, este darul pe care ți-l oferi ție. Dar a uita ar fi o deservire față de propria ta creștere. Așadar, renunță la amărăciune, dar păstrează lecția. Poartă-o cu tine, nu ca pe o povară, ci ca pe un scut care te protejează în viitor. 2. Alege cine îți merită energia. Un adevăr pe care l-am învățat de multe ori cu greu este că nu toți oamenii merită un loc important în viața ta. Fie că sunt prieteni vechi, membri ai familiei sau colegi pe care îi vezi zilnic, nu toți contribuie pozitiv la bunăstarea ta. Unii oameni aduc mai mult haos decât echilibru, iar dacă alegi să-i lași aproape, ei nu vor face decât să-ți consume timpul, energia și liniștea interioară. Așa cum spunea Epictet: înainte de a primi pe cineva în casa ta, află cine este. La fel ar trebui să faci și cu sufletul tău. Viața este ca o cetate, iar granițele pe care le stabilești sunt zidurile care o protejează. Dacă lași porțile deschise pentru oricine, nu te poți plânge când liniștea ta este invadată. Am fost ani de zile genul de persoană care spunea da tuturor. Prieteni care mă sunau doar ca să se plângă, colegi care veneau cu cerințe nejustificate, membri ai familiei care aveau opinii despre fiecare decizie pe care o luam. Îmi dădeam energia, timpul și atenția, fără să mă gândesc dacă acele relații meritau cu adevărat acest efort. Îmi amintesc o conversație deosebit de lungă cu cineva care nu avea alt scop decât să-și descarce frustrările pe mine. După ce am închis telefonul, epuizat, m-am întrebat: ce am câștigat din această discuție? Răspunsul a fost dureros: nimic. Mi-am dat seama atunci că era nevoie să schimb ceva. Limitarea accesului nu înseamnă să devii rece sau insensibil. Este un act de protecție, o dovadă că te respecti suficient încât să nu-ți permiți să devii victima toxicității altora. Stoicii vorbeau adesea despre importanța de a-ți proteja timpul și energia. Marcus Aurelius spunea: nu pierde timpul gândindu-te la opiniile celor care nu contează. Același principiu se aplică și oamenilor. Nu permite celor care nu adaugă valoare să-ți consume resursele limitate. Un mod simplu de a începe este să stabilești granițe. Nu trebuie să anunți pe toată lumea că le limitezi accesul. Uneori, este suficient să schimbi felul în care interacționezi. Acelui prieten care își varsă constant problemele, răspunde-i cu o întrebare: ce intenționezi să faci în privința asta? Nu ești acolo să le rezolvi problemele. Îi poți asculta, dar nu ești obligat să le duci povara. Sau poate ai un membru al familiei care simte nevoia să-ți critique constant alegerile. În loc să intri în defensivă, zâmbește, mulțumește pentru opinie și continuă-ți drumul. Așa cum Seneca spunea: înțeleptul nu se retrage din viață, dar știe când să-i impună limite. A stabili limite nu înseamnă să-i excluzi complet pe oameni, ci să decizi cât de aproape le permiți să vină. Privește-ți viața ca pe un cerc de siguranță. În interiorul cercului sunt oamenii care te susțin, te încurajează și îți respectă limitele.
La marginea cercului sunt cei care au tendința să-ți consume energia, dar cărora le poți oferi acces limitat. Iar în afara cercului, acolo rămân cei care aduc doar dramă și negativitate, aceia pe care îi lași în urmă fără regrete. Limitarea accesului nu este un semn de răceală, ci o dovadă de respect față de tine însuți. Odată ce începi să acorzi prioritate liniștii și valorilor tale, vei observa că oamenii potriviți vor rămâne aproape, iar cei nepotriviți vor pleca. Câștigul este dublu. Îți protejezi pacea interioară și îți faci loc pentru relații care contează cu adevărat. Viața este prea scurtă și prea valoroasă pentru a fi risipită cu cei care nu te prețuiesc, așa că pune granițe cu claritate, fără vinovăție. 3. Folosește umorul. Uneori, cel mai bun mod de a gestiona o persoană toxică este să nu o iei prea în serios. Oamenii toxici prosperă în tensiune, se hrănesc din dramă, conflicte și certuri. Dar ce se întâmplă când refuzi să le dai ceea ce își doresc? În loc să răspunzi la atacuri sau să te aperi, arunci o glumă, zâmbești sau mergi mai departe într-un mod care le taie elanul. Este ca și cum ai înțepa un balon, întreaga lor performanță cade. Îmi amintesc de un coleg deosebit de toxic care adora să critique pe toată lumea. Nimic nu era suficient de bun pentru el, fie că era vorba de munca altora, ținutele lor sau chiar felul în care își beau cafeaua. Într-o zi a făcut o remarcă în fața tuturor despre biroul meu. Biroul tău arată ca și cum ar fi trecut o tornadă pe aici. Cum reușești să găsești ceva în mizeria asta? În loc să mă simt ofensat sau să încerc să mă apăr, am zâmbit și i-am răspuns: ai dreptate, e un haos aici. Dar știai că biroul lui Albert Einstein era și mai dezordonat ca al meu? Se pare că sunt pe drumul cel bun de a deveni un geniu. Grupul a râs, iar încercarea lui de a mă face de râs s-a întors împotriva lui. După acel moment, nu am mai comentat niciodată despre biroul meu. Umorul dezarmează persoanele toxice din mai multe motive. În primul rând, le ia puterea din cuvinte. Când râzi de remarcele lor, arăți că încercările lor de a te răni nu funcționează. În al doilea rând, schimbă energia interacțiunii. Persoanele toxice se hrănesc din negativitate, dar umorul aduce lejeritate și imprevizibilitate, ceva ce nu pot gestiona ușor. În cele din urmă, umorul te pune pe tine în control. Rămânând calm și plin de spirit, transmiți un mesaj clar. Ești de neatins, iar asta îi poate frustra mai mult decât orice confruntare directă. Cheia însă este să păstrezi umorul ușor și inteligent, fără să devii sarcastic sau răutăcios. Dacă gluma ta este percepută ca fiind agresivă, situația poate escalada. Scopul nu este să cobori la nivelul lor, ci să faci negativitatea lor să pară ridicolă. Umorul funcționează și atunci când cineva încearcă să te manipuleze prin vinovăție. Dacă cineva îți spune: probabil ești prea ocupat ca să-ți mai pese de mine în ultima vreme, poți răspunde: m-ai prins, mă pregătesc pentru rolul de cel mai rău prieten și se pare că îmi iese de minune. Această replică le sabotează tacticile de manipulare, păstrând totodată conversația relaxată. Folosirea umorului nu înseamnă că minimizezi gravitatea toxicității lor. Înseamnă că refuzi să te lași atras în negativitatea lor. Este o modalitate subtilă de a-ți afirma puterea și de a le arăta că nu pot să te controleze sau să te doboare. În cele din urmă, umorul este o demonstrație a stăpânirii de sine. Este o dovadă că ești suficient de puternic pentru a răspunde toxicității cu inteligență și grație, nu cu furie sau frustrare. Și asta, mai mult decât orice, îi dezarmează complet. 4. Înțelege când trebuie să pleci.
Unul dintre cele mai dificile, dar transformative momente din viață este atunci când înțelegi că plecarea de lângă o persoană toxică nu este un act de egoism, ci de autoconservare. Nu înseamnă doar să ieși dintr-o situație negativă, ci să-ți recâștigi timpul, energia și liniștea. Așa cum spunea Seneca, cel care trăiește în acord cu natura sa își protejează sufletul de orice rău extern. Toxicitatea rareori vine mascată ca o amenințare directă. Ea se infiltrează prin obiceiuri subtile, critici constante, manipulări emoționale sau incapacitatea de a oferi sprijin reciproc. Și da, persoanele toxice sunt adesea foarte convingătoare. Vor spune, îmi pare rău sau promit că mă schimb, doar pentru a-ți câștiga indulgența. Îți vor induce vinovăție cu replici precum, dacă pleci, înseamnă că renunți la mine. Și undeva în adâncul tău te întrebi, oare sunt eu cel care greșește dacă aleg să plec? Dar aici e cheia. Să rămâi într-o relație care te epuizează, fie că este o prietenie, o relație romantică sau o legătură de familie, nu este un act de loialitate. Este un act de neglijență față de tine însuți. Am avut odată un prieten care părea să fie centrul atenției oriunde mergea, dar în privat era o sursă constantă de epuizare. Toate conversațiile noastre gravau în jurul nevoilor și problemelor lui. Când încercam să vorbesc despre propriile mele dificultăți, mă ignora sau transforma totul într-un concurs. Ziua ta a fost grea? Așteaptă să-ți spun despre a mea. Mult timp am găsit scuze pentru comportamentul său. Trebuie să fie stresat. Nu o face intenționat. Dar pe măsură ce timpul trecea, mi-am dat seama că investeam totul în această relație, fără să primesc nimic în schimb. Punctul de cotitură a venit într-un moment critic din viața mea, când aveam disperată nevoie de sprijin. Răspunsul lui: știu că îți este greu, dar și eu trec prin multe. Atunci am realizat ceva esențial. Persoanele toxice nu sunt întotdeauna rău intenționate. Uneori, pur și simplu, nu le pasă suficient. În acel moment am înțeles că plecarea era singura soluție. Plecatul nu este întotdeauna o ruptură bruscă. Uneori este o retragere treptată. Poate însemna să nu mai răspunzi la fiecare mesaj imediat, să nu mai lași conversațiile să te consume sau să le limitezi accesul la viața ta personală. Poți spune, cu calm, lucruri precum nu sunt disponibil să discut despre asta acum sau nu cred că pot să te ajut în această situație. Este un mod respectuos de a stabili limite fără să pornești un conflict. Toxicitatea nu afectează doar relațiile personale, ci poate apărea chiar și în legăturile de familie. Doar pentru că ai legături de sânge cu cineva, nu înseamnă că ești obligat să tolerezi comportamente care te rănesc. A pleca de lângă rude toxice nu înseamnă că le urăști, ci că alegi să te protejezi. În esență, plecarea este un act de iubire, iubire pentru tine însuți, pentru bunăstarea ta și pentru viața pe care vrei să o creezi. Este un mod de a afirma, merit relații care mă ridică, nu care mă trag în jos. Momentul în care alegi să pleci nu este un eșec, ci o victorie. Este recunoașterea faptului că valoarea ta nu depinde de validarea cuiva care nu poate sau nu vrea să-ți ofere sprijin. Și da, poate dura să te vindeci, dar vei descoperi că liniștea pe care o câștigi este incomparabilă. Așa cum Marcus Aurelius ne amintește, alege să faci ceea ce îți păstrează sufletul curat, iar lumea își va găsi locul în jurul tău. 5. Alege oamenii care te susțin. A avea în preajmă persoane toxice poate fi ca și cum ai încerca să urci un munte cu o greutate imensă pe umeri. Fiecare interacțiune te trage în jos, fie prin negativitate, fie prin manipulare subtilă sau chiar dramă continuă. Dar există o soluție puternică: să te înconjori cu oameni care te susțin, care nu doar că aduc pozitivitate în viața ta,
ci te ajută să devii o versiune mai bună a ta. Stoicii ne-au învățat că mediul în care trăim influențează profund mintea noastră. Seneca spunea că ne asemănăm cu cei cu care ne asociem. Alegeți prietenii cu grijă. Dacă petreci timp cu persoane care îți subminează valorile, în cele din urmă vei absorbi din obiceiurile și perspectivele lor. Dar, atunci când îți alegi cu înțelepciune compania, începi să vezi o schimbare profundă în felul în care te percepi pe tine însuți. Îmi amintesc o perioadă din viața mea când eram înconjurat de relații nesănătoase. Timpul petrecut cu acei oameni mă lăsa epuizat. Orice conversație era un prilej pentru ei să critique, să judece sau să transforme orice victorie a mea într-o competiție. Încercam să mă conving că trebuie să accept situația, fie din loialitate, fie din obișnuință, dar asta nu făcea decât să-mi submineze liniștea interioară. Totul s-a schimbat când am întâlnit o persoană care avea o energie complet diferită. Spre deosebire de ceilalți, era sinceră și încurajatoare. Îmi spunea lucruri precum: ai făcut o treabă extraordinară, meriți să fii mândru de tine. La început am fost surprins. Eram atât de obișnuit cu criticile mascate încât nu știam cum să reacționez la sprijin autentic. Dar pe măsură ce petreceam mai mult timp în preajma ei, am început să înțeleg ce-mi lipsise până atunci. Acea persoană m-a inspirat să-mi reevaluez standardele pentru relații. Am învățat că un prieten adevărat nu te concurează, nu te descurajează și nu te manipulează. În schimb, îți oferă spațiu pentru a crește, te ajută să îți recunoști valoarea și te motivează să devii mai bun. Dar cum să te înconjori cu oameni care te ridică? Examinează relațiile actuale. Întreabă-te dacă persoanele din viața ta îți oferă susținere sau îți consumă energia. Fii sincer cu tine însuți. Caută calitatea, nu cantitatea. Nu este nevoie de un cerc mare de prieteni. Doar câțiva oameni autentici care îți doresc cu adevărat binele pot schimba totul. Fii ceea ce cauți. Relațiile sunt reflexii. Dacă vrei să ai în jur oameni care te ridică, începe prin a fi tu însuți o persoană care susține, ascultă și celebrează succesul celorlalți. Nu-ți fie teamă să pui limite. Dacă cineva din viața ta aduce constant negativitate, este în regulă să reduci contactul. Loialitatea față de cineva care te epuizează nu este o virtute, ci o capcană. Oamenii care te susțin nu doar că îți fac viața mai ușoară, îți oferă o imagine clară a ceea ce meriți cu adevărat. Ei îți reamintesc, prin simpla lor prezență, că respectul, bunătatea și sprijinul autentic sunt posibile. Așa cum spunea Epictet, dacă vrei să îți îmbunătățești viața, începe prin a-ți îmbunătăți compania. Toxicitatea din jur te poate face să crezi că toți oamenii sunt egoiști sau manipulatori. Dar persoanele care te ridică îți arată că această perspectivă este greșită. Ele îți oferă o altă realitate, că există oameni care îți doresc binele fără condiții și care îți susțin creșterea fără invidie. Odată ce vei experimenta acest tip de relații, nu vei mai accepta niciodată mai puțin. Alegerea oamenilor potriviți nu este doar despre cine rămâne lângă tine, ci despre cine te ajută să devii cea mai bună versiune a ta. Și la final, asta face toată diferența. 6. Nu te lăsa prins în jocurile lor. Persoanele toxice au o abilitate unică, prosperă în haos. Sunt precum regizorii unor drame constante, trăgând de firele emoțiilor pentru a manipula, provoca sau controla. Fie că te bombardează cu vinovăție subtilă sau creează conflicte explozive pentru a atrage atenția, scopul lor este mereu același, să te facă să reacționezi. Dar există o cale mai bună: nu intra în jocul lor. Așa cum spuneau stoicii,
Adevărata putere vine din a-ți păstra calmul și a refuza să fii influențat de exterior. Când alegi să nu răspunzi la provocările lor, le iei singurul lucru pe care îl caută, controlul asupra ta. Am avut odată un membru al familiei care părea să-și găsească plăcerea în a stârni conflicte la fiecare reuniune. Arunca remarci pasiv-agresive de genul: "Ce noroc să ai timp să te relaxezi, unii dintre noi chiar muncesc." La început, încercam să mă explic, să demonstrez că merit timpul meu liber, dar cu fiecare încercare, discuția devenea tot mai intensă, iar eu eram cel care pleca frustrat. Într-o zi, am decis să schimb strategia. Când au făcut o altă remarcă, am zâmbit și am spus simplu: "E interesant ce spui." Apoi am schimbat subiectul. Fără defensivă, fără dramă. Am observat cum confuzia li se citea pe față, nu mai primeau reacția pe care o doreau. Pe măsură ce timpul trecea, au încetat să mă mai provoace, pentru că refuzam să le ofer combustibilul de care aveau nevoie. Toxicii vor reacții emoționale. Când rămâi calm, demonstrezi că starea ta de spirit nu depinde de ei. Refuzul tău de a te implica le taie accesul la energia ta. În loc să fie în control, rămân blocați în propriul lor haos. Așa cum spunea Epictet: "Nu lăsa sufletul tău să devină câmp de luptă pentru alții." Prin refuzul de a răspunde provocărilor, îți protejezi liniștea interioară. Cum să aplici această strategie? Recunoaște momelile, observă tiparele lor, ce anume încearcă să declanșeze în tine. Odată ce devii conștient, poți reacționa diferit. Răspunde cu calm, nu le permite să te tulbure. Un zâmbet sau o replică neutră, precum "este opinia ta", poate dezarma complet situația. Fii scurt sau tăcut. Uneori, tăcerea este cel mai puternic răspuns. Alteori, o replică neutră precum "am înțeles" este suficientă. Stabilește limite clare. Poți spune ferm, dar calm: "Nu vreau să discut despre asta." A refuza să te implici nu este un semn de slăbiciune, ci un semn de înțelepciune. Nu ești obligat să participi la conflicte inutile sau să răspunzi provocărilor menite să-ți consume energia. Așa cum stoicii ne învață, cel care controlează propriile reacții deține puterea. Toxicii pot încerca să te acuze că ești rece sau nepăsător, dar asta este doar o altă strategie pentru a te atrage în jocul lor. Amintește-ți că opiniile lor nu te definesc. Viața este prea scurtă pentru a fi consumată de certuri fără sens. Refuzând să te implici, nu fugi de conflict, te ridici deasupra lui. Alegi liniștea în locul haosului, stăpânirea de sine în locul impulsului. Și, în acest proces, îți revendici puterea. Așa cum spunea Seneca, cel mai mare semn al stăpânirii de sine este să rămâi calm în fața provocărilor. Alege să fii liber de jocurile lor și vei descoperi cât de eliberator este să-ți păstrezi controlul asupra propriei vieți. 7. Mențineți concentrarea pe scopul tău. Oamenii toxici sunt maestri ai distragerii. Par să aibă un talent natural pentru a-ți perturba direcția, fie că este prin conflicte mărunte, drame fără sens sau încercări de a-ți încărca viața cu problemele lor. Este ca și cum misiunea lor ar fi să te facă să uiți de tine și de ceea ce contează cu adevărat. Dar când îți menții atenția asupra scopurilor, valorilor și visurilor tale, toată această agitație începe să devină irelevantă. A fi concentrat pe ceea ce contează pentru tine nu este doar un scut împotriva toxicității, este un act de putere. Oamenii toxici nu suportă să te vadă prosperând fără să-i incluzi în ecuație. De aceea își fac un obicei din a-ți minimaliza reușitele, a-ți critica ambițiile sau a-ți cere atenția exact atunci când ești cel mai ocupat. Este strategia lor de a-ți deturna energia. Am avut odată un coleg care părea să trăiască pentru haos.
Ori de câte ori apărea o problemă, era acolo să o amplifice. Dacă ceva mergea bine, găsea o cale să transforme situația în dramă. La început, m-am lăsat prins în jocurile lui. Petreceam ore ascultându-i plângerile sau încercând să contracarez remarci răutăcioase. Dar în cele din urmă am realizat ceva esențial. Fiecare minut petrecut pe haosul lui era un minut pierdut din ceea ce conta cu adevărat pentru mine. Atunci am decis să schimb ceva. Mi-am clarificat prioritățile și am început să-mi dedic energia doar lucrurilor care aveau sens pentru mine. Când încerca să mă atragă în dramele lui, îi răspundeam calm: nu am timp să discut despre asta acum. Mi-am protejat limitele și am investit tot ce aveam în munca mea. Pe măsură ce am devenit mai concentrat, influența lui asupra mea a scăzut. Dar cum să rămâi conectat la scopul tău? Definește ce contează. Notează-ți obiectivele și de ce sunt importante pentru tine. Acestea devin un ghid clar pentru a filtra distragerile. Învață să spui nu. Nu fiecare cerere sau interacțiune merită atenția ta. Refuză politicos, dar ferm, tot ce nu contribuie la ceea ce vrei să construiești. Limitează interacțiunile inutile. Oamenii toxici se bazează pe timpul și energia ta. Redule accesul, fie că este vorba de conversații inutile sau întâlniri care nu-ți aduc valoare. Fii inspirat. Înconjoară-te cu lucruri sau oameni care te motivează, cărți, mentori sau prieteni care îți încurajează progresul. Să rămâi concentrat pe scopul tău nu înseamnă doar să te ferești de oamenii toxici. Este o declarație de respect față de tine însuți și de ceea ce contează cu adevărat pentru tine. Este modul prin care afirmi că viața ta are sens și că timpul tău este valoros. Oamenii toxici vor încerca întotdeauna să-ți capteze atenția, dar scopurile tale sunt ancora ta. Când îți dedici energia creșterii și progresului, toxicitatea lor își pierde complet puterea. Și iată partea cea mai frumoasă. Pe măsură ce îți urmezi scopurile, începi să creezi o viață atât de plină de sens și împlinire, încât drama lor devine doar un ecou îndepărtat. În acel moment, nu doar că reziști haosului lor, înflorești în ciuda lui, iar aceasta este adevărata victorie. Dacă ai ajuns până aici, lasă un comentariu cu textul recunoștință, ca să știu că ai fost alături de mine până la final. Nu uita să dai un like și să te abonezi pentru a rămâne conectat la discuțiile noastre despre stoicism și psihologia umană. Îți mulțumesc pentru sprijinul tău, iar până data viitoare, nu uita să-ți cultivi pacea interioară și înțelepciunea. Pe curând!